Bună ziua, sunt Ace Rezvi de la echipa extremeplay.ro și vreau să vă arăt un nou tutorial despre cum rezolvăm problema cu update-ul de la Steam pe 14 februarie. Este foarte ușor, părerea mea. De asemenea, intrați în tutorialul anterior, v-am arătat cum se face un cont pe comunitatea noastră, în caz că sunt persoane care nu știu face. Intrăm pe site-ul nostru extremeplay.ro. De asemenea, intrăm pe forum. Vă logați, eu sunt deja logat. Ok. Intrăm la anunțuri. Ok. Și uitați cum să rezolvați erorile după update-ul Steam din 14 februarie 2013. Aici ne arată primul pas să descărcăm acest fișier. Eu l-am deja descărcat aici. L-am descărcat pe desktop, arhivat. Următorul pas ne va cere să căutăm locația în care avem instalat Steam. În cazul meu este aici, Steam. Ok. Ne roagă automat să intrăm la Steam apps, la common on, unde este după noul update instalat acest Counter-Strike. Ne cere automat să îl ștergem. Ok. După care dezarhivăm noul fișier și automat îl copiem unde ne cere, tot aici în Steam apps common. Ok. O să vă meargă mult mai bine, nu o să mai aveți probleme, însă cu mici, să zic, mici ajutoare vă voi arăta. Uitați, am un notepad. Puteți să adăugați în set launch option această, uite că voi face chiar și eu pentru a fi mai ușor. Ok, deci ne ducem la joc, dăm click dreapta, dăm proprietăți, set launch option, ok, dăm paste, ok. Acesta le voi adăuga la descrierea videoclipului la YouTube. Ok, după ce am făcut acest pas, intrăm din nou la Half-Life, Strike, ok. Iar aici în config să adăugăm acestea. Le adăugăm pe aici pe undeva. De asemenea, xinterpul trebuie să fie 0.01, nu știu cum știți cu toții. Acestea sunt niște scripturi folositoare pentru ca jocul să meargă mai bine. O să încerc cât se poate de repede, să zic, să văd rezolvarea acestui update pe baza EAC-ului, Easy Anti-Cheat, pentru că mie îmi dă o eroare când vreau să intru pe serverele de Easy Anti-Cheat sau pe Playzic cu voi play, îmi dă o eroare, codul 904 și codul 1. O să mă interesez și dacă o să rezolv această problemă, să vă arăt și vouă pentru a vă fi mai ușor de a înțelege. Sunt Ace Rezvi de la comunitatea extremeplay.ro. Ok, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. La revedere!